TikTok, boss. Pe cau adică să vizualizările astea pușesc, mă, ce boală ai? Ce bolă ai? Am bolă pe cumnatul meu. Care? Că vrea să mănâncă porcul. I-am dat porcul să-l crească și vrea să-l mănâncă. Porcul, uite porcul. Au. Iau. Ne mai pala. Ei pe la laută, dar de ce că aveți numai glas? Puși-mă ca aici. Omul cu porcul în spate ca pe cală cu ușa. Ei, puși-mă ca aici. Unde mergi? Păi mă duc până la Cenei. Da, ce aproape te duci. Mă duc la Varga. Că mă La gândesc. Cenei. Via ca... Dicau să o vizualizări la ocana. Canapale blocăm cu TikTok. Pachea, n-a știm mai. Iar îmi blocați TikTok-ul. Le dau cu carne numai peste gură. Da, blema, nu gata. Dacă îmi blocați TikTok-ul, vă dau la omul cu porcul. Aici așa vă duc și pe voi. Bești, moră, bă. Uai. Să prea și eu dacă te-ai așteptat. Mandarho. Dar, așa. Hai, germanii! Am ajuns aici la fratele meu, la Manu, Cameraman! să mâncă și el și familia lui. Iha. Iha! Iha! Am dat contextul și ca Am că unde pune? Unde joc? Tu cu mila ta. Bagă aici. Ia paharul. Bagă aici. Las că rogă, mergi masă! Nu, lasă-l aici, lasă. Devla, cum să pui afară, hau, e cool. Păi intră musca și, Catara vezi? vai că vin de la Simitluș până la fratele meu aici. Iau. Ia, mută de Tui. Nasaan? Tidak kasari semuanya. La mine tu meni Mariso, examen. Du-te să vezi, să mă arăți ce. Care au fost la Nu, mă dar o live,